orice, zic, bă, fraților, stați, bă, cu minți în banca voastră, frații mei. Stai, mă, nene, mă. Lăsați-mă așa cu... Deschide Adică te pape? Da. Ce faci, ești bine, tău? Da, sunt bine. Bravo. Mi-a dus mașinuța mea înapoi, nu? Mașinuța mea, mi-a dus mașina înapoi, frățărul meu. Păi, ce să fac? Ți-o lasă și ea? A, lasă-o acolo, aruncă. Cum a căzut? Nu știu, că e ascuns. Ce să fac, frățărul meu? Uitați, mă, mult, vorumul de suflet. Cu toți ăștia, ce s-a întâmplat cu tine? Ce e alea? Nu mai dușmane ești și tu. Am dușman pe nimeni. Te apuc cu metru. Hai, trebuie mai mult, pinule. Lași și dați mai mulți. Să-ți dea 400-500 de șeruri, să ai acolo. Să fie toată lumea bine. Băi, normal. Explică-le și tu ce se întâmplă cu toți ăștia. De ce ai venit pe aici? Ce ai făcut? Ce ai pățit? Ce ale? Măi, frații mei, vă sun și eu bună dimineața la toată lumea. Îmi cere scuze că pentru live-ul ăsta vă rămân din suflet. Nu-l fac de rotate, îl fac așa, frățește, îl fac, bătrânește, îl fac. Ai văzut, fratele vostru, vă respect cu mare drag. Deci eu încerc cu tine. Nu mă încercați, mă, frații mei, cu mine, mă. Lăsați-mă, frații mei, așa, că mă răcuțit eu. Mi-a spus și eu mașinuța, mă așteptați pe mine, Dumnezeu. N-aveți loc de viața mea, n-aveți barieră pe lângă mine. Dacă vedeți că răspund, am răspuns 16 ani de zile. N-am minit cu nimeni. Lăsați-mă, mă, frații mei, mă. Veniți unii din Bărceni. Dacă vreți război, veniți, mă, frații mei, la mine război, vă rămut de suflet, frații mei. Dați să lăsați pe live-uri. Fără topare, fără sebi, că mi-e frică. Mi-e frică. Ce vreți să fac? Îmi pare rău că-l fac live-ul ăsta. Lasă-mă puțin cu minte că te sun eu, fratele tău. Te pup. Sunt și eu cu regele nostru, tatăl nostru, puterea, valoarea, care a căzut multă lume. Și toți l-au uitat. Că a fost om bun. V-a ajutat și el cât a putut. Uite acum, când stăm la greu, nu mai sunteți lângă noi. Lasă-mă așa că te sun eu, fratele tău. Vă pupă toată lumea, frații mei. Îmi pare rău că fac live-ul ăsta. Nu mai vrea să mă caută. Stați cu minți, vă rog mult de suflet. Lăsați cuțitele deoparte să... Stați cu minte. Răzbunele, te pupăm, fratele meu, să sperați copiii și familia. Mi-am luat mașinuța acum. De la Rășevul nostru. Cum să nu? Am lăsat-o și eu la aeroport. Mi-am luat acum și de-aia, că am fost și eu plecat în Barcelona. Eu stau numai pe afară, n-am timp de cartier. Eu umblu pe Europa, eu. Lăsați-mă, vă rog mult de suflet. Dacă vedeți că n-am minit cu nimeni, vorbesc frumos, n-am deranjat pe nimeni. Ce aveți cu viața mea? Vedeți că sunt amărât, sunt bai de steaua mea. Aveți ceva cu viața mea, n-aveți loc de mine, de viața mea. Ce aveți, mă, frații mei? Îmi pare rău că fac la vostru. Îmi pare foarte mult rău de astăzi, frații mei, că vă respect eu pentru voi. Vă respect eu așa că sunteți frații mei. Ca așa e inima mea. Lăsați-mă, mai fraților. Dacă vedeți că n-am timp de voi, eu stau pe Europa, eu umblu în Occident. Normal. Îmi pare rău că fac live-ul ăsta, vă rog mult de toți. Dar nu te mai înțelegi cu ăștia deloc. Vrei să mă căutați, să dați la cap, ce aveți, mă, pompandierilor? Mihăiță, Da, bătule. dacă aveam eu bani mulți, pe unde te luau? Pe toată țara. Îmi pare rău să mor dacă nu-mi pare rău că fac live-ul ăsta. Veniți să căutați, să mă bateți. Pe cine? Pe Van Damme? Pe Cichician? Ce aveți, mă, nu stați cu minți în banca voastră, n-aveți loc de viața mea? Dacă vezi că nu deranjezi pe nimeni. Eu stau pe afară, eu umblu pe Europa, nu umblu aici în România. Eu sunt pe Europa, eu. Veniți să mă căutați, veniți să lăsați, mă. Stați, mă, liniștiți, mă, în banca voastră, mă, frații mei. Ce zice, mă, Mihăiță ăștia? E frații mei toți. Cine e acolo? Noroc la toată lumea, fraților. Îmi pare rău că fac live-ul ăsta. Îmi pare rău, vă rog mult de tot. Îmi pare rău că fac live-ul ăsta, că îl fac așa că vă respect eu, că eu n-am avut probleme cu nimeni. Dacă veniți să mă căutați, să lătrați pe live, veniți să mă căutați, lătrați pe live-uri, ce aveți, mă, frații mei? N-aveți timp de viața mea. Veniți să... Ce să facem? Băi, fraților, bă, vă rog frumos, lăsați-l, bă, nene, în pace. Amărât cum sunt eu așa, vreți să vă bateți cu el? Vă bateți în cum? Ce să fac, frații mei? Îmi pare rău că fac live-ul ăsta, dar îl fac așa că sunteți frații mei. Spune ce iei tu de dimineață, Omega de clan. Uitați, Omega. Asta sunt cantarine. Cătra de fiare, frații mei. Pentru limbi. Ce să facem? Asta e și șocul regele nostru, frații mei. Îmi pare rău, vă rog mult de suflet. Nu trebuie să dați like-uri inimioare. Eu nu știu ce stai alea. Eu n-am telefon. N-am nimic, așa sunt vedete. Vedete nu poartă telefoane. Normal. Lăsați-mă așa amărât cum sunt eu, frații mei. Stați, mă, fraților, în banca voastră. Eu sunt copil amărât, învăț de pătățica mea. Nu deranjez pe nimeni. Mașina, că nu ți-o furi cineva. Nu vorbesc cu rău, n-am nimic cu nimeni.
Lăsați-mă, mă, frații mei, ferească familia voastră. Aveți ceva cu viața mea? Vedeți că răspund, am răspuns. Aline, te pupăm, fratele meu. Să fii sănătos. Ce să fac, frații mei, îmi pare rău. Sunt și eu la mine, la vila mea, la Malat și eu palat. Mă aștept pe mine Dumnezeu, uite așa, mă răs săracul, sunt, asta e. Singur sunt, am venit singur, uitați. Lăsați-mă, mă, frații mei, pace, vă rog, mă, de suflet. Așa amărât cum sunt eu. Vedeți că nu deranjez pe nimeni. Lăsați-mă așa amărât, vă rog, mă, de suflet, frații mei. Ce să facem? Îmi pare rău că fac live-ul ăsta. Vă rog mult de tot, îmi pare rău. Veniți să mă căutați unii din Bărcea, vrea să mă bată, să mă omoară. Ce aveți, mă, frații mei, mă, nene? Dați-mă cum ești, mă, în capul asta, mă, frații mei, uitați. Hai, uitați aici, meleu. Yes. Voi că de spuneți că sunt amărât? Sunt bogat, am bani mulți, am miliarde, pe blocuri eu. Am, că cine a avut mare bani tapește. Vă rog mult de suflet, îmi pare rău că fac live-ul ăsta. Vă rog frumos, stați cum ești, mă, frații mei. Fresh de portocale, cum îți place ție de dimineață. Lăsați-mă, mă, frații mei, așa, treasă copiii și familia voastră. Uitați, sunt amărât, mă faceți că sunt amărât. Vedeți că eu am timp de Europa, eu nu vreau pe cartel. Ia băiatul meu. Ce să facem? Atât, hop, atât. Ia pe meu aici, te cunosc. Noroc să trăiești, să fii sănătos. Să trăiască familia, copiii, la tatăl meu. Frații mei, îmi pare rău că... Băi, băiatule, băi, nu te mai Vă rog mult de suflet. Lăsați-mă, frații mei, așa amără cum sunt eu. Eu am stat pe scări, am dormit pe un pec, am dormit peste tot. N-aveți timp de mine, n-aveți timp de cartier. Am arăt așa a fost inima mea. Eu până lumea, oamenii la masă le deam câte 200-300 de euro. Ca și inima mea. Lăsați-mă, fraților. Bă, nene, într-un cuvânt, care aveți ceva cu el, veniți, bă, față în față cu omul. Omul vă Veniți, vorbiți cu mine. Vă așteaptă. Corect, veniți, vorbiți cu mine, fraților. Nu mai trebuie să lătrăm pe live-uri, facem de asta. Mie nu-mi place cernară multă și multă brășeară. Da, Măcar încearcă, arată. corect. Zic că și Nu mai le-ară, lasă. că e prietenii Arată-i, mei, nu. arată-le. Lasă că e frații mei. Noroc la mă, nu că te-ai și ăștia carne. Am fost la piață că te-ai carne. Nu-mi place mie de așa, fraților. Eu nu arăt cuțite de asta, eu nu sunt de asta așa. Eu sunt omul caracter, eu îmi văd de viața mea. Lăsați-mă, frații mei, și amără cum sunt eu. Dacă vedeți că n-am timp. Zi, mai rezolvat problemele cu datoriile, cu alea, Cu blocurile, da, tot, da. Nu mai ai probleme, nu? Nu mai am probleme deloc. Am terminat și blocuri, am vândut apartamentele, am vândut tot. Da. Ești Ce bine să acum, facem? acum, Îți mulțumesc, fratele meu, să fiți sănătos, Cristiane. Doamne ajută la toată lumea. Îmi pare rău că pe live-ul ăsta, dar bine lumea să mă caut. Vei tu, multă vrăjeară, multă cernară, să sătuși și de viața mea. Ce să facem? Lasă să fii sănătoși. Noroc cu metrii mei. Doamne ajută la toată lumea. Aia e, băiatul meu. Ce vrei? Lumea dușmănoasă pe tine și pe Nu e dușmanoasă, dar lăsați-mă, frații mei, în banca mea. Nu ține cont de tine. Îmi pare rău că pe live-ul ăsta. Eu sunt copil amărât. Eu stau pe afară, pe Europa, eu nu umblu pe România. Eu sunt din America, eu nu sunt aici din România. N-am mamă, n-am tată, sunt făcut de un câine lup. Îmi pare rău, vă rog mult de suflet, că sunt cu fratele meu, cu regele meu. Mă știe 20.000 de ani. Ani grei, sute, ani. Când era Mihai Minescu, cel mai mare poet, domnitorul țării. Am bani mult, fraților, am bani de mă nervează, datorii nu mă calmează. Lăsați-mă, frații mei, și amără cum sunt eu în banca mea. Lăsați-mă, dacă vedeți că vorbesc frumos, nu deranjez pe nimeni. Nu suntem șmecheri pe ăla, suntem șmecheri arătați în față. N-am nimic cu nimeni. Florine, te pupăm, fratele meu. Să trăiască fratele meu, Florin Cocalor, fratele meu. Să fii sănătos, rățelul meu. N-am telefon, n-am, să te amărât, ce vrei. Ăsta, bă, Alin Paval ăsta vorbește urât de tine, băi. Ce Asta. avea cu tine ăsta, nu știu. Alin? Alin, da. E fratele meu și Alin. E băiat bun, Alin. Ce să Nu știu fac? ce avea cu viața ta și cu astea, că oricum, tu nu greșești cu nimeni. Ce să fac, fratele meu? Asta e viața. Claudiu Răducanu, iarăși ăștia lui Măță, tare Da? în gură cu tine, rău. Lasă, Claudiu, te pupăm, fratele meu. Cine-i datorile, frații meu? Vă dau, că n-am acum. De să iau și eu de la bancă, Nu te iau mai, și eu. nu mai, băi, nu mai, E netul, de la Hoarles, de la net. de la... De la Hoarles, da, de la net. E de la fire, bate vântul sus. Uite, să ăsta, Alin Cezar ăsta, Da? ăsta vorbește, nu știu ce zice. Lasă, că e fratele meu. Dar de unde- Lasă-mă, Aline, fratele meu, așa cum Dar de sunt ce eu are amărât. glumele astea cu Răzvane, te pupăm. Ce are, mă, el glumele cu tine? Eu știu ce are lumea cu mine, ce să le fac, frate, asta e viața. Fiecare cu viața Are lor. dușmănie pe tine. N-are lumea dușmenie pe eu, n-am dușmenie pe nimeni, fraților. Lăsați-mă așa, parcat așa frumos,
Așa îmi place mie. Nu greșești la nimeni până la urmă. Lăsați-mă, fraților. Dacă vedeți că nu vorbesc la adresa la nimeni, nu văd de viața mea, nu văd de pătățica mea, lăsați-mă, frați, așa mără cum sunt eu. Vedeți? Pe atunci, multă vrăjeală și multă cernară. Ce aveți, mă, frații mei? Bine, mă, lasă asta, lasă vrăjeala asta, că nu mai... Corect, că nu mai- Ai spus ce ai avut de spus, oamenii te înțeleg bine. Da. Uite, Claudiu, uite, Claudiu Ducanu ce zice? Că te prinde și te omoară de bătaie. Lasă-mă, fratele meu, că sunt amărât. Lasă-mă, frații mei. Băi, Claule, ce ai, mă, nene, cu el? Corect. Că n-a greșit cu nimic omul. După ce că îi dai o grămadă de bani, Da, nici vă bani dau nu-i și dai. bani. O dai și cu smardoială Da, și care m-am dat și mie salariul meu, frații mei. M-am dat și mie banii, că nu mai am. Când să văd ăștia șmecheri cu tine? Lăsați-mă, mă, frații mei, așa amărât cum sunt eu. Bă, de când să văd ăștia șmecheri Bă, cu tine? eu am Claudiu făcut ăsta, ce blocuri. are Claudiu Eu am ăsta? făcut Ce are? blocuri la viața mea, am avut bani mult la viața Ei mea. făcut și lui 2 apartamente. Ai văzut? Degeaba. V-am luat 2 apartamente, ți-am luat cadou apartament. V-am luat living, v-am luat ce vreți voi. Lăsați-mă, frații mei. Auzi, mă, ce... V-aș zice și eu cu ce mă lăsați pe inima mea. Ce să fac? Auzi, bă, că îți dai bani la Craiova, auzi ce zice Claudiu, ai să dai bani la Craiova, la lume. La Armin le dau eu la lume, nu e problemă, le dau eu banii. Le dau banii cu securita. Are de primit. Hai să dai... Le dau 2-3 mii de Da, euro. băiatul meu. Ce? Da, da. Mă, Mifu, dă-l dracu pe ăla că-l bate băiatul meu de rupe. Da. Spune-mă direct lui Mifu, ce-i faci? Vorbește alții din Craiova, urât, îi pune lumea să-i jur. Ce să le Dar fac? cine-i Mifu ăsta? E Ce- unul ce din trebuie? Craiova. Și Nu ce îl trebuie pun cu dole el? pe ăla. Da, de ce te Nu mă interesează mie, de la fiecare cu viața lor. Ți-e frică de el? Nu, mi-e frică mie, Zău. frate. Mi-e frică de Dumnezeu. Zău. Ce să facem? Ai zis zău? Nu mi-l pune, fraților, pune lumea din Craiova să înjură, să vorbească urât. Mie nu-mi place de asta să vrăjeară și atât. E, atunci, ce să facem? Asta e viața. Mai, frații mei, îmi pare rău pentru live-ul ăsta că-l fac, sunt și eu cu fratele nostru, cu tăticul nostru. Le vine o oră, 2 secunde, am ieșit de discutat pentru un apartament cu living. Ce să-i dau banii la oameni aici? Puțin aia lui Babanu, din melodia aia frumoasă care îți place ție. Care merge al baba, nu? Mă, 3 cucuiezi. A, trăiesc cu cuiezi, ușa mare descuiezi, trăiesc cu cuiezi. Nu mai știu, mai, fraților, lăsați-mă 2 secunde și revin și eu, că acum m-am trezit și eu de somn. Eu aici dorm, vorumul de tot. Băi, îl contactați separat. Separat, bravo. Corect. Bine, auzi, mă, ce zice ăsta, mă, tu vorbește prost, mă. Ce-ai Cine? căutat discuții cu oamenii la Craiova? Le-ai luat banii? Nu le-am luat, Auzi, frate. eu, mă, lui cine i-ai luat banii? Nu, ăla, da, La ăla, Iași? da. La Iași? N-am mai alte bani, da, trebuie să-i dau bani la oameni. Câți bani? Oameni, 1000 de euro, 2000-3000 de euro. Da, hai, frații mei, lăsați-mă, Și frații cu mei, ăștia de așa. la Iași ce ai făcut? Cu ea, nu, e prietenii mei, cu Gordonii prietenii mei, frații mei, da. Adevărat? Cum să nu, prietenii Nu te-ai mei, certat cu ei? niciodată nu Am mă cer auzit cu că ei. te-ai luat cu Costel, cu ăștia. Nu m-am luat cu nimeni, frate, Nu? fiecare cu viața lor, fiecare la Nu adresa te-ai lor. cer- nu? Cu nimeni, frate, eu... Dar ți-e frică de el? Nu, e prietenii mei toți. Da? Da, toți. Aici stai eu, frații mei, limbingul ăsta stai eu aici. Hai, ce Hai, casă băi, mea, hai. V-am Băi, pupat. ce să vă spunem. La toată Hai, lumea. Doamne ajută.